where he was to serve had their own manse, their own house. Și biserica în care sluja avea casa specială pentru păstor. So the pastor and his wife went into the house which was provided for them. Așa că păstorul și soția lui au mers în casa care li s-a dat. While they were living there, În timp ce trăiau acolo, a very needy lady joined the congregation. o doamnă care avea nevoi destul de mari a venit în cadrul adunării. One day he found this lady leaning over the gate of his house. Și într-o zi a găsit-o pe această doamnă stând pe gardul casei lui. For the 6th time she had tried to take her life. Pentru a 6-a oară a încercat să își ia viața. She was full of drugs that she had taken. Căzuse datorită drogurilor, datorită medicamentelor pe care le luase. The pastor and his wife had tried to help in the past. Pastorul și soția lui au încercat să o ajute în trecut. But every time she had gone off and then she had tried to commit suicide again. Dar de fiecare dată ea pleca și încerca din nou să se sinucidă. So this pastor and his wife Așa că pastorul și soția lui took this lady into their home. au luat-o pe această femeie în casa lor. She was very sick for 6 weeks. Și a fost foarte bolnavă pentru aproximativ 6 săptămâni. And then she recovered and she could start to eat food again. Și apoi și-a revenit și a început din nou să mănânce mâncare. But she needed a lot of help. Dar avea nevoie de foarte mult ajutor. They found a doctor Au sunat doctorul and they found a Christian psychotherapist. și au găsit un psihoterapeut creștin. And they prayed together regularly for her. Și s-au rugat împreună în mod regulat pentru această doamnă. And gradually over the years Și de-a lungul anilor, she got better. ea și-a revenit. She stayed in that family A stat în această familie for 11 years. pentru 11 ani. She was like their first child. Era ca și primul lor copil. They went on and they had 2 boys and then they had a girl. Ei au continuat și au avut un băiețel și o fetiță. But after 11 years they said, we think you can trust God now on your own and you could start to live on your own 2 feet. Și după 11 ani au spus acestei femei, credem că ești capabil acum să trăiești pe cont propriu. So she found a flat and she started to live there. Așa că au găsit un apartament și a început să locuiască, a mers să locuiască acolo. Very many years carried on. Very many years happened. După mulți ani, And so a long time later, după mult timp, when the pastor was ready to retire, când pastorul acesta era gata să se retragă din pastorat, and he and his wife were worried about where they should live. și pastorul și soția erau îngrijorați de oare unde vom locui. Because they had always lived in houses belonging to the church. Pentru că ei întotdeauna locuiseră în case care aparțineau bisericii, deci nu aveau casa lor proprie. And now they were well over 60 Și acum aveau peste 60 de ani and worried about a home. și își făceau griji în legătură cu o casă. The lady who they had helped many years before Doamna aceasta pe care ei o ajutaseră cu mulți ani în urmă went to a solicitor. s-a dus la un avocat. And she said to this solicitor Și a spus acestui avocat that we've just lost it. You can take this one. Okay. And I'll take the next one. Yeah. Am I live with this? Yeah. Right. So this lady is sitting in the solicitor's office Și așa că doamna aceasta stătea în biroul avocatului and she says, și ea zice, I want to give my bungalow și vreau să dau căsuța mea to this pastor and his wife. acestui păstor și soției lui. The solicitor said no, Avocatul a zis nu, but she insisted. dar ea a insistat.
And so he made her an arrangement Și așa că a făcut aranjamente that the house would be given to the pastor and his wife, but she could continue to live in it as long as she lived. în așa fel încât casa să fie dată păstorului, însă doamna aceasta să poată să locuiască în casă atât timp cât ea va trăi. And the solicitor called in the pastor and his wife, Și avocatul i-a chemat pe păstor și pe soția lui and he says, I've got good news for you. și le-a zis: am vești bune pentru voi. This lady tells me Această doamnă îmi spune: you gave her a house when you didn't have one. She wants to give you a house because you don't have one. că această doamnă, acestei doamne căreia voi ați oferit o casă atunci când ea avea nevoie, ea vrea să vă dea vouă acum când voi aveți nevoie de o casă, să vă dea o casă. So when the pastor and his wife went to the building society, Așa că atunci când ei s-au dus la cei legați de casă, to borrow a large amount of money to buy a house to live in, vroiau de fapt să-și cumpere o casă și să locuiască în ea și ceruseră un împrumut. the man at the building society said, Omul de acolo, with your income, cu venitul vostru, le-a zis, retiring as you are, faptul că ieșiți la pensie, you won't be able to afford a mortgage. nu o să fiți capabili să vă luați o casă prin împrumut bancar. You won't be able to buy a house. Nu veți putea să vă cumpărați o casă. But the pastor said, Dar pastorul le-a spus: we already have a house. noi deja avem o casă. And when they checked it out, that was true. Și când au verificat, au văzut că e adevărat. So that pastor and his wife were able to get a mortgage, Așa că ei au fost capabili să-și iau o casă and they were able to find a place to live in și să themselves. găsească un loc unde să stea, să locuiască. Give, they gave that lady a home, Ei au dat acestei doamne o casă and it will be given to you. și ți se va da și ție înapoi. That lady gave them a home, Acea femeie le-a dat lor o casă, not just a little home, nu doar una mică, but a wonderful home. ci o casă minunată. Good measure, pressed down, shaken together, running over, poured into your lap. Vi se va turna în sân cu o măsură bună, îndesată, clătinată, care nu se va vărsa pe deasupra. Because all the time that the lady had been living in this house, the price had been going up and up and up and Și în up. timpul în care doamna asta trăia în casă, prețurile crescuseră. That encourages us to be generous, doesn't it? Asta ne încurajează pe noi să fim generoși. Give, Dă, and because our Father is faithful, și pentru că Tatăl nostru este credincios, it will be given to you. ți se va da și ție. He gives us what we need, El ne dă nouă ce avem nevoie, but He's not mean, dar El nu e rău, He is a generous ci El este generos. Father. I know that that story is true, Știu că această povestioară este adevărată, because the pastor in question is me. pentru că acest păstor este, de fapt, sunt eu. That is my testimony to Aceasta este God's mărturia goodness. mea. Give, Dă and it will be given și ți se va da to you. și ție înapoi. Amen. Amin. God bless you.